Aceasta este marea aplicație Interpark. O mare tâmpenie, sincer, de altfel. O excrocherie cum nu s-a mai văzut. Big scam. Haideți să vă arăt care este suma pe care eu o dețin în această aplicație. În mod normal am 2513,67 dolari. Am dat o retragere de 1150, care nu s-a aprobat nici până acum de aproximativ 6 zile. Da? Haideți să mai încercăm să mai facem încă o retragere. Balanța este de 1363, se vede aici. Ok, încercăm 1300. Da? Și dăm confirmare. Poftim. Nu merge. Înșelătorie. Da? Soldul mi-l arată aici. Da. Să vorbim cu ei. Ok. Opa. Ok. Scam.